Făină de pește predigerată, VPC, făină de soia, extracte hidrolizate. Ce sunt aceste denumiri pentru foarte mulți dintre voi, mai ales cei aflați la început de drum? Salutare, prieteni, și bine ați venit la un nou live. Un live a cărui inițiativă a pornit de pe grupul de WhatsApp, grupul membrilor canalului. Și asta pentru că foarte multă lume oarecum nu înțelege ceea ce înseamnă cu adevărat un mix de boilers, un mix de method feeder și așa mai departe. Vă salut pe toți, bună seara, bună seara, bună seara, salutare, salutare tuturor. Tocmai de asta am hotărât, pentru că de scris este foarte, foarte mult, să încep o serie de live-uri, o să fie mult mai multe, în care să detaliem tot acest aspect. Construcția unui mix, ce înseamnă un mix, ce trebuie să conțină un mix și așa mai departe. Bună seara, aștept cu nerăbdare acest live. Mă bucur pentru așa ceva. Bună seara, salutare tuturor. Salutare și vouă. În primul rând aș vrea o confirmare de la voi că mă auziți, că mă vedeți. În al doilea rând aș vrea o distribuire a live-ului pentru a ne aduna un număr cât mai mare. Și asta înainte să continuăm. Bun. Este totul ok, avem sunet și imagine, se aude și se vede perfect. Super, mă bucur foarte mult să aud asta de la voi. Atunci, hai să dăm drumul la treabă, pentru că timpul este unul destul de scurt. Mix. Cuvântul mix, deși este un cuvânt foarte scurt, pe ansamblu el este ceva foarte, foarte complex. Și asta pentru că în momentul de față, dacă deschidem o pagină de internet sau mergem într-un magazin cu produse pentru pescuit, o să vedem că găsim o sumedenie de ingrediente și mai ales dacă ești la început de drum, nici nu știi pe care să-l alegi sau ceea ce trebuie să faci. Acest mix sau un mix este structurat sau noi l-am structurat în 4 baze principale sau ingrediente care au la bază 4 categorii. Există și diferite ingrediente care au roluri multiple, dar despre asta o să vorbim mult mai încolo. Pentru început, pentru a crea o bază și mai ales pentru cei aflați la început de drum, o să detaliem cele 4 tipuri de categorii și procentajele pe care ar trebui să le folosim pentru ca totul să fie așa cum ne dorim noi, adică mixul să se lege, să fie atractiv și să fie hrănitor pentru pești. Aceste 4 categorii le-am structurat astfel. În primul și în primul rând, avem nevoie de ingrediente de legătură. Ele sunt baza, fără de care nu putem să creăm acest mix. Mixul nostru nu poate să se lege, nu poate să stea pe monitor, pe method feeder și în același timp nu putem să rulăm un boilers. După care avem nevoie de ingrediente de atracție, pentru că dacă aruncăm un obiect în apă și el nu transmite nimic, acel obiect nu o să atragă peștele în zona noastră. Tocmai de aceea, a doua tip de categorie importantă, dacă vreți, sunt ingredientele de atracție. Următorul tip de ingrediente sunt ingredientele de nutriție. Ele sunt importante, însă cel mai important sunt în partidele lungi. În partidele scurte
au o importanță, să spun, dar mult mai puțină. Iar ultima categorie sunt ingredientele de textură care influențează, să spun, mecanica nadei în apă, influențează modul în care nada, boilersul transmite semnalele în apă. Mai exact, ingredientele solubile părăsesc nada noastră, boilersul, și se dispersează în apă. Salutare tuturor încă o dată, salutare Vladimir. Aici am o întrebare în limba rusă, din păcate nu o să pot să răspund la ea, doar dacă o să facă traducere. Bun. Dacă aveți până acum anumite întrebări despre aceste 4 categorii, prima categorie, până apare o întrebare din partea voastră, eventual dacă își are locul, prima categorie, ni se mai spune ingrediente de legătură și volum. Cuvântul volum pentru mine nu există. Sincer să vă spun, dacă introduci un ingredient într-un mix, atât de boilers cât și de method feeder sau de grumbites, doar pentru a crește volumul acelei nade, eu zic că din start ai pornit greșit. Pentru că pentru mine fiecare ingredient trebuie să aibă un rol aparte, un rol bine definit într-o rețetă de mix, indiferent ce tip de mix este. Întreabă când va apărea pe YouTube cu subtitrare. Cel mai rapid, săptămâna asta care urmează, o să fie pe YouTube. În zilele următoare, probabil miercuri, în funcție de cum am timp să fac subtitrarea la el. Un liant foarte bun pentru nadă de sălbatic, fără făină albă. O să ajungem și la liant. Bun. Hai să începem cu prima categorie. Ingrediente de legătură. După cum ne spune și numele, aceste ingrediente au rolul de a lega foarte, foarte bine mixul, de a închega mixul nostru, de a strânge restul ingredientelor. Fără ele, practic, nu putem să creăm acest mix. Dacă nu am avea ingrediente de legătură, practic, nada, indiferent de care este, sau mixul, în apă o să se desfacă chiar la contactul cu apa și nu avem cum să-l folosim sau să ne ajutăm de el. Pentru a avea, ca să vă dau câteva exemple, cred că sunt unele dintre cele mai bune ingrediente, raport calitate-preț. Aici mă refer la gris, dar eu vă recomand semolina, care este tot un gris, doar că mult mai fin, obținut dintr-un grâu mai dur, și, bineînțeles, făina de soia. Sunt 2 ingrediente care sunt prezente, părerea mea, în aproape orice mix. Există preferințe cu alte ingrediente, făină de dovleac, făină de lupin, însă unele dintre ele se găsesc foarte greu. Grisul sau semolina, el nu doar ne ajută la rulat, el conține și o doză foarte bună de carbohidrați, conține fibre care sunt foarte, foarte benefice într-un mix. Acești carbohidrați aduc energie sau dau energie peștelui, o energie care este foarte rapid procesată, foarte rapid absorbită de către pește sau folosită de către pește. Apoi avem făina de soia. Făina de soia, chia, pe lângă faptul că leagă foarte bine,
ea are un aport de grăsimi. Aici vă recomand să folosiți tot timpul făina de soia, sau cel puțin eu prefer tot timpul făina de soia full fat. Ce înseamnă asta? Este o făină care este plină de grăsimi, din care grăsimile nu au fost înlăturate. Aceste grăsimi sunt și ele o sursă de energie pentru pești, dar o sursă puțin diferită față de carbohidrați, pentru că sunt o sursă asimilată oarecum într-un timp mai îndelungat față de carbohidrați. În același timp, făina de soia este și ea o sursă foarte bună de proteină vegetală. Tocmai de aceea eu spun că aceste două ingrediente sunt principalele ingrediente pe care să le introduci într-un boiler ca sursă de ingrediente de legătură, care să-ți ruleze ție mixul, indiferent de care faci mix de boilers, mix pentru method feeder sau mix de groombite. Bun. O cantitate pe care o poți aduce mixului sau un procentaj pe care poți să folosești într-un mix fără să ai probleme că mixul nu o să se ruleze sau nu o să fie eficient, este de 50%. Mai ales dacă ești la început de drum, bazează-te pe faptul că ingredientele tale de legătură ocupă o proporție foarte bună din mix și că la final mixul tău o să se ruleze, o să fie bun, o să fie ok. Dacă vreți, mai pot să vă mai dau încă un exemplu de ingredient de legătură. Poate pentru cei aflați la început de drum sună puțin mai ciudat. CLO, care este un amestec de biscuiți, pesmet, ouă amestecat, uscate și impregnate cu, se spune, CLO original cu ulei de ficat de cod. Acest CLO, pe lângă faptul că ajută foarte mult la rulat, mai are și avantajul, oferă textură mixului. Textură despre care o să vorbim puțin mai încolo. Alte ingrediente, dacă vreți să înlocuiți acest CLO, îl puteți face foarte ușor cu o făină de biscuiți. Am primit destul de multe comentarii sau întrebări unde găsesc această făină de biscuiți sau cum pot să o găsesc. Foarte simplu, mergeți în magazin, cumpărați biscuiți pe care îi măcinați după preferințe, mai fini sau mai groși, în funcție de textura mixului pe care doriți să-l faceți. Este cea mai ușoară sursă de făină de biscuiți pe care o poți obține. Ea leagă foarte, foarte, foarte bine. Pesmetul și el este un liant foarte, foarte bun. Ca să mergem cu un dozaj la aceste ingrediente de legătură, spuneam griz, eu vă recomand totuși semolina, făina de soia și, hai să spunem, făina de biscuiți. Să nu mergem, mai ales pentru cei aflați la început de drum, să nu mergem către CLO. Eu aș spune 200 de grame, atât pentru griz, cât și pentru făina de soia și 100 de grame de făină de biscuiți. Și avem o proporție de 50%, adică 500 de grame dintr-un kilogram. Practic, astfel sunt date procentajele sau așa se calculează rapoartele într-un mix. Bun. Acum hai să mai luăm câteva întrebări de la voi, dacă aveți.
Făina grifică, asta nu înțeleg ce vrei să spui aici, este aceeași cu semolină și grâu dur. Semolina este practic un gris dur, remăcinat, este mult mai fin, oferă o elasticitate mult mai bună mixului, are calități mult mai bune decât grisul simplu. Practic, dacă rulezi, te interesează să faci boilers-uri, coca o să fie mult mai bună, o să fie mult mai elastică, mai diferită, mult mai permeabilă la rulat, să zic așa. Bun. Acum să revenim la pescuit, la method feeder. Un lian foarte bun pentru nada de sălbatic, fără făină albă. Un lian foarte bun este glucoza, fără făină albă. Glucoza oferă și dulceață, dă și dulceață nadei. Este un liant foarte bun, foarte ieftin, pe care tu poți să-l obții acasă. Ea leagă nada foarte bine. Această dulceață sau această glucoză oferă la rândul ei sursă de energie, de carbohidrați. Cu alte cuvinte, pentru apă curgătoare poți adăuga glucoză peste nadă și o să fie tare poți să o faci tare ca piatră. Nicola, salutare tuturor, mi-ar plăcea să mă uit, dar nu înțeleg nimic. Nicol, live-ul o să fie, bineînțeles, cu subtitrare, urcat pe canal, disponibil tuturor. Bun, dacă până aici nu mai sunt întrebări, putem să mergem mai departe. Pentru method feeder, ce variante de nadă cerealieră recomanzi? Nadă cerealieră, ce pot să zici? O combinație de făinuri cerealiere. Până la urmă nu s-au inventat alte cereale, tot aceleași cereale le avem. Făină de soia, făină de porumb, diferite spărturi, șrot de floarea soarelui amestecat. Și totul, dacă nu vrei să apelezi la o doză mică de făină de pește, totul acumulat sau înglobat cu o proteină lactică. Și aici îți recomand VPC-ul, care este o proteină lactică foarte bună, atractivă pentru pești, ușor digerabilă, transmite semnale foarte bune în apă peștilor. O astfel de combinație spun eu că este destul de bună. Bun. Mergând puțin mai departe, în această categorie mai avem și alte ingrediente. Ingrediente însă care au roluri duble, triple, dacă vreți. Și aici este simplul laptele praf. El, pe lângă faptul că este un lian foarte bun sau leagă mixul foarte bine, el transmite și semnale de hrană peștilor în apă. Tocmai de aceea eu l-aș include în următoarea categorie despre care o să vorbim, adică ingrediente de atracție. Un alt ingredient, dacă vreți, plasma de sânge, un ingredient care la fel leagă foarte bine. Un avantaj
dacă ai nevoie de bolesuri tari, dure, rezistente în timp, plasma de sânge oferă acest lucru bolesului. Pudra de ou, albumină, toate acestea dau legătură. Toate acestea sunt o sursă foarte bună de legătură în mix, dar despre ele o să vorbim în următoarele live-uri, unde o să luăm în parte fiecare tip de sau fiecare categorie de ingrediente, atât ingrediente de legătură, atât ingrediente de atracție, ingrediente de nutriție, cât și ingrediente de textură. Acolo o să vedem că, deși acum am spus că dacă ești la început de drum, recomandat ar fi să adaugi o cantitate de 50% ingrediente de legătură, o să vedeți că această cantitate sau acest procent poate să scadă mult mai mult până la 30% sau poate chiar și mai puțin. Și asta datorită faptului că unele ingrediente au rol de liant, rol de a lega foarte, foarte bine. Dar cum spuneam, despre acestea o să vorbim puțin mai încolo în celelalte live-uri. Da. Mix cereale, câne, pășrot. Da, cânepa se poate introduce fără probleme. Aici, în funcție de mixuri, totul ține și de preferințele fiecăruia, pentru că există pescari cărora nu le place, de exemplu, făina de pește, există pescari care nu concep un mix, chiar și cerealier, fără făină de pește. Deci totul ține de preferințele fiecăruia și mai ales ține de locul unde pescuiești, de densitatea de pește, temperatura apei și mai mulți factori. Nu poți să zici că există anumite ingrediente mai bune decât celelalte, dacă le-am grupa pe anumită categorie, și că totul depinde de situația fiecăruia de pescuit. Drojdia inactivă e bună în mix. Drojdia este bună să o folosești în mix. Drojdia aduce un aport de proteine, aduce un aport de nucleotide mixului, un aport, dă un gust bun mixului, însă și aici drojdile sunt de mai multe feluri. În funcție de buget, de ceea ce îți dorești, de la mixul tău poți să introduci un tip sau altul. Eu pentru metod folosesc TTX, mălai tocat, nu foarte fin, spărtură de porumb, soia, 100 de grame, gris, 70 de grame, lapte praf, cânepă, 10 grame, dar nu prea am un liant bun în nadă. Păi, tocmai pentru că TTX-ul îți leagă ție nada foarte bine, însă nu e... Da, este un lian, leagă foarte bine, doar că nu este chiar ceea ce trebuie, adică nu ți întărește nada, mai ales dacă pescuiești pe sălbatic, dacă bine rețin. Nu ți întărește nada foarte, foarte bine, astfel încât ea să se desfacă foarte, foarte greu de pe momitor. Cu un sirop de glucoză, dacă ai umecta nada, eu aș spune că ai obține o duritate mult mai bună și că ea se va desface mult mai greu în apă, într-un timp mult mai îndelungat. În același timp, ai putea să scazi din acest TTX, să adaugi o cantitate mai mare de soia și o cantitate mai mare chiar și de lapte praf. Da. Bun.
Haideți să mergem puțin mai departe. A trecut deja destul de mult timp de când am alocat pentru această primă categorie. Trecem mai departe la următoarea categorie, mai exact ingrediente de atracție. Ce sunt aceste ingrediente de atracție? Ele sunt baza, dacă vreți, după ingredientele de legătură. Ce fac aceste ingrediente de atracție sau care sunt rolul lor într-un mix? Este acela de a transmite semnale de hrană către pești. Dacă ingredientele de legătură au rolul de a lega întreg mixul, de a crea întreaga compoziție, de a crea bulgări, dacă vreți, sau de a face boilesuri, aceste ingrediente de atracție au rolul de a transmite semnale de hrană peștilor, de a le spune, hei, aici există ceva, aici este o sursă de hrană. Fără aceste ingrediente de atracție, practic, nada ar fi descoperită foarte, foarte greu de către pești. Aceste ingrediente de atracție, cum să vă spun, ele sunt foarte bune. Adică sunt foarte bune. Ele au un rol fundamental, să zic. Ele transmit semnale în apă peștilor. Însă pe noi ne afectează solubilitatea lor și asta pentru că o cantitate mult prea mare de ingrediente de atracție, ingrediente solubile, care au și rol de solubilitate în apă, face ca mixul să fie foarte, foarte lipicios și în același timp să fie foarte, foarte greu de rulat. Practic, dacă noi introducem, precum am făcut la ingredientele de legătură, o cantitate sau un procent de 50% ingrediente de atracție, mixul nostru nu o să îl mai putem să îl rulăm, să-l punem pe momitor, să-l facem bulgări și așa mai departe. Și asta pentru că mixul o să fie extrem, extrem de lipicios. Să vă dau un exemplu scurt. Gândiți-vă la simplu, clasicul lapte praf. Dacă în acest lapte praf adăugați apă, ce se întâmplă? Cum se face totul? Chiar dacă adaugi apă puțin, treptat, treptat, coca o să fie foarte, foarte lipicioasă. Tocmai de aceea există procentaje diferite pe care să le folosim în mixuri, în funcție de tipul de mix pe care vrem să îl obținem. Și aici mă refer la mix de atracție sau mix de nutriție sau mix pentru partide mai lungi, hai să spunem, ca să fie înțeles pentru toți. Mix de atracție înseamnă mixuri pentru partide scurte, cu un răspuns rapid din partea peștilor. E bine, aici aceste ingrediente sunt foarte, foarte importante. Și putem să ne ducem cu ele atât cât ne permite mixul nostru, încât acesta să aibă o mecanică bună, indiferent de care este el, ca el să se poată rula, să putem rula boilesuri sau ca el să stea pe momitor sau method feeder. Un procentaj de folosit ar fi undeva între un 20-25% din aceste ingrediente, deci pentru un mix de atracție, pentru partide scurte, partide de 24 sau chiar 48 de ore. Cu un astfel de procentaj putem să creăm mixul să fie adică să fim siguri că la final, după ce am adăugat toate ingredientele, nu avem probleme și că mixul nostru se rulează foarte bine. În schimb, dacă vrem să creăm un mix pentru partide mai lungi, acolo nu avem nevoie de o cantitate atât de mare de ingrediente de atracție sau
Nu avem nevoie de o atracție atât de mare, pentru că partida se desfășoară într-un timp mult mai lung. Și astfel putem să reducem din aceste ingrediente de atracție și să creștem celelalte ingrediente de nutriție, care sunt mult mai importante într-o partidă mai lungă decât ingredientele de atracție. De ce sunt mai importante? Pentru că ingredientele de nutriție oferă proteină, oferă o valoare adevărată pe care peștele o metabolizează sau corpul lui o ia din mixul nostru sau din boiles sau din ce vreți, cum vreți să-i spunem. Tocmai de aceea, dacă adăugăm prea multă atracție într-un mix, mixul o să fie, sau peștele o să intercepteze semnalul dat de aceste ingrediente de atracție, semnalul transmis în apă, o să fie foarte stresant pentru el, adică o cantitate mult prea mare de aminoacizi, peptide, acizi organici și așa mai departe, ceea ce se transmit în apă. Tocmai pentru partidele mai lungi, recomandat ar fi undeva 15, 20, maxim 20% ingrediente de atracție. Pentru că acolo baza noastră sunt ingredientele de nutriție, categoria următoare despre care o să vorbim. Care sunt ingredientele de nutriție și cele de atracție? Ajungem și acolo. Acum am ajuns la ingredientele de nutriție, de atracție. Cele de nutriție urmează în scurt timp. Spuneam procentaj, ingrediente de atracție, partide scurte 20-25%, iar partide lungi 15-20%. Acum hai să vedem câteva ingrediente de atracție, sau mai exact cum ne putem da seama noi, hai să o luăm astfel, cum ne putem da seama noi care sunt ingredientele de atracție. O metodă sau cel mai ușor de a găsi aceste ingrediente de atracție și a vedea dacă ele într-adevăr transmit semnale de hrană peștilor sau nu, este să ne uităm, dacă vreți, ați intrat pe o pagină de internet unde găsiți diferite ingrediente și uitați-vă la solubilitatea fiecărui ingredient. Ce solubilitate are? Este solubil în apă sau nu este solubil în apă? Ce înseamnă să fie solubil? Înseamnă ca el să se dizolve în apă, particulele să se descompună. Astfel îți poți da seama mult mai ușor, pentru că există un număr foarte, foarte mare de ingrediente de atracție, unele mai atractive, altele mai puțin atractive, fiecare au roluri diferite. Dar mai ales dacă ești la început de drum și nu cunoști ingredientele, nu cunoști rolul lor, te poți uita la o descriere la fiecărui ingredient și să vezi exact solubilitatea ingredientului. Dacă el este solubil, ei bine, nu poți să-l adaugi sau îl adaugi în mixul tău în această categorie, ingrediente de atracție. Ca să vă dau câteva exemple simple, practice, cred că una dintre cele mai bune făinuri sau cea mai folosită făină de către majoritatea pescarilor, eu aș spune că aproape toți pescarii o folosesc, și mai exact făina de pește predigerată. Multă lume face confuzie între făină de pește și făină de pește predigerată. Ce înseamnă făină de pește predigerată? Pe scurt, înseamnă că
proteina a fost descompusă în peptide și aminoacizi, ceea ce oferă un grad de solubilitate în apă, adică ea transmite semnale peștilor. Bineînțeles, și aici există diferite tipuri de făină de pește. Nu poți să spui că una este mai bună decât cealaltă. Se spune că cea mai bună ar fi CPSP. Rămâne la alegerea voastră, fiecare să încercați să testați și să vedeți care vă dă rezultat mult mai bun. Eu aș spune că într-o făină de pește obișnuită, predigerată și CPSP, este foarte greu să faci o diferență într-o partidă de pescuit. Mai exact, o partidă de pescuit nu ține cont exact de acest criteriu dacă tu folosești CPSP sau o făină de pește predigerată obișnuită. Mai există și făină de anșoa, mi se pare că am văzut predigerată și așa mai departe. Deci, rămâne la alegerea fiecăruia să încercați și să vedeți ce tip de făină de pește predigerată este cea mai bună. O întrebare foarte bună venită din partea lui Royanson: făina predigerată nu are și rol de nutriție? Ei bine, da, făina de pește predigerată are și rol de nutriție, pentru că ce înseamnă predigerat? Înseamnă că, vă spuneam mai devreme, că proteina a fost descompusă în peptide și aminoacizi. Însă gradul de hidroliză dictează oarecum și procentajul de solubilitate sau cât de mult este aceasta solubilă. Cum să fac să înțelegeți, să vă explic să înțelegeți cel mai bine? Această făină, deși este solubilă, are o solubilitate destul de mare. O eroare din partea live-ului. Sper că în continuare se vede foarte bine și mă auziți și mă vedeți. O confirmare din partea voastră, pentru că mi-a apărut aici un mesaj de eroare. Dacă mă auziți și mă vedeți. Botezatul Bogdan este ok. Bun. Înseamnă se aude bine. Bun, hai să trecem mai departe. Nu înțeleg ce se spune prin această eroare. Bun, ziceam că această făină de pește predigerată are un procentaj bun și de proteină. O proteină pe care, fiind oarecum descompusă, peștele o asimilează și o digeră mult mai rapid decât o proteină, dacă vreți, dintr-o altă făină de pește. Hai să luăm făina de squid, de exemplu, care este o proteină mult mai grea, mai densă și pe care peștele are nevoie sau o descompune mult mai greu, o digeră mult mai greu. Această făină de pește predigerată, în schimb, oferă, pe lângă atracție, oferă și nutriție, dar baza ei principală este atracția, pe care o folosim, tocmai de aceea o folosim sau se folosește într-un mix. Atracția sau stimulii pe care ea îi transmite în apă peștilor. Hai să mergem mai departe. Alte exemple de ingrediente de atracție este laptele praf. Vorbeam despre el puțin mai devreme. Laptele praf oferă, pe lângă faptul că ajută mixul să lege bine, oferă și o atracție în apă, are o solubilitate destul de mare
și transmite semnale peștilor. Le spune că undeva acolo există mâncare. Putem să mergem mai departe, dacă vreți, cu alte exemple de atracție, aici în funcție și de buget. Dacă vrei și bugetul îți permite, poți ajunge la extracte. Extractele sunt practic hidroliză făcută asupra unui anumit tip de ingredient. Hai să luăm, nu știu, ficat dacă vreți. Și practic solubilitatea în apă este extrem de mare, undeva la 90-95%, dacă nu mă înșel. Extractul de ficat are solubilitate în apă, adică este solubil 100%, el se dizolvă. Aceste extracte oferă o atracție foarte, foarte mare, însă datorită gradului mare de hidroliză care s-a făcut asupra lor și cantitatea pe care o folosim, într-un mix de atracție poți să urci o cantitate mai mare pentru că te interesează să îți aduci peștele mult mai rapid, dar într-un mix de cursă lungă nu este, sau nu câștigi foarte mult dacă adaugi o cantitate mare din aceste extracte, și asta pentru că cu timpul pentru peștele o să fie oarecum, cum să vă zic, o să intercepteze aceste semnale ca fiind ceva nenaturale, suprasaturație, să vă zic, ca să folosesc un cuvânt mai la locul lui. Și tocmai de aceea, dacă mixul nu are și o bază de nutriție bună, există riscul ca peștele să vină, ciugulește 1-2 boilesuri și pleacă, pentru că apare această saturație, acest exces de atracție care îi transmite peștelui după un timp, după ce îl mănâncă, mai ales mănâncă boilesul, îl digeră și revine iarăși să mănânce, îi spune că aceasta este practic, hai să spunem, o minciună. Adică nu este folositor pentru el. Da. Drojdia și ea este o sursă, o atracție bună pentru pești, mai ales că are și rol gustativ. Dar pentru cei aflați la început de drum, să vă dau 2 exemple. Făina de pește predigerată și laptele praf sunt 2 ingrediente pe care le puteți folosi cu mare succes. Un procentaj, 100 de grame de făină de pește predigerată și 100-150 de grame de lapte praf. Puteți crea mixuri sau boilesuri, mai ales pentru partide scurte, 12-24 de ore, foarte, foarte atractive. Iar dacă ar fi să mergem pentru partide lungi, le-aș folosi, sau pentru partide mai lungi, le-aș folosi în cantități egale, 100 de grame din fiecare ingredient. Bun. Mă gândeam că live-ul o să dureze aproximativ o oră. Uite că cu a doua categorie de ingrediente ne-am dus destul de mult. Avem deja 45 de minute scurse din live, așa că dacă mai aveți întrebări, vă aștept. Dacă nu, o să mergem mai departe cu următoarea categorie și mai exact
ingredientele de nutriție. Bun. Ingredientele de nutriție. Ce sunt aceste ingrediente și care este rolul lor într-un boilies? Aceste ingrediente dau valoare boilies-ului sau dau valoare mixului. Fără aceste ingrediente, practic, peștele, sau haideți să o luăm altfel. Ce caută peștele în apă? El caută o sursă de proteină, o sursă de vitamină, o sursă de carbohidrați. Fiecare acest tip, el le obține sub diferite forme din apă. Mâncând atât plante, semințe, pești mici, diferite fermentații de melci, scoici sau, eu știu, așa mai departe, hrana naturală a crapului. Practic, el, prin această hrană, se dezvoltă, crește și supraviețuiește. Dacă mixul nostru nu ar conține o sursă din acestea, sau cel mai bine ar fi să conțină, mai ales pentru boilies-uri, pentru partide mai lungi, toate aceste surse, automat nici peștele nu mai are interes pentru nadă să vină să mănânce. Pentru că nici peștele ăsta, să fim sinceri, nu este chiar atât de slab educat sau prost. Dacă el observă că din ceea ce mănâncă nu-i oferă energie, nu-i oferă proteină de care are nevoie pentru a regenera țesuturile, nu-i oferă sațietate, automat el își caută o altă sursă de hrană. Pentru că, sincer, și noi, la rândul nostru, dacă în fiecare zi am mânca doar făină de porumb sau doar porumb, la un moment dat corpul ar fi mult mai slăbit și noi automat, sau corpul ne-ar cere cu totul și cu totul altceva, o altă sursă de proteină. Făina de Robin Red, unde o putem cataloga și cât de importantă este? Bun, o să revenim și la Robin Red dacă vreți. Haideți să terminăm cu partea asta de ingrediente de nutriție. Salut, Dracula Feeder Fishing. Spuneam mai devreme că un mix de atracție nu are nevoie de o nutriție foarte mare. Tocmai pentru asta, procentajul pe care eu l-aș folosi ar fi până în 30% ingrediente de nutriție. De ce până în 30%? Pentru că într-o partidă de 12 ore, dacă veți, sau într-o partidă de 24 de ore, nutriția este mai puțin importantă. Și asta pentru că timpul este unul foarte, foarte scurt și pe noi ne interesează atracția, adică să aducem peștele în zona noastră, în zona în care pescuim, pentru a-l prinde, pentru a-l captura. Nu ne interesează ca peștele să mănânce mixul nostru, nada noastră, nada și să o digere și ca el să se întoarcă. Digestia este influențată de foarte mulți factori, dar cel mai important factor este temperatura apei. Cum să vă spun? O digestie poate dura 12 sau 24 de ore pe temperaturi foarte mici ale apei. Tocmai de aceea, între partidele scurte, interesul este ca
ceea ce transmite hrana, nada în apă, să fie, sau stimulii pe care ea îi transmite să fie cât mai mulți, sunt cât mai importanți. În partidele scurte, ingredientele de nutriție, tocmai de aceea în partidele scurte, ingredientele de nutriție își au un rol mult mai puțin important. Aici baza, pe lângă ingredientele de atracție, baza are și partea lichidă sau, dacă vreți, pentru cei care pescuiți la Method Feeder sau cu momitor, baza o are hidratarea sau modul cu ceea ce tu umectezi mixul. Pentru că partea lichidă este prima care transmite semnalele în apă. Dar despre partea lichidă o să vorbim mult mai detaliat în live-urile următoare. Bun, 1% pentru ingredientele de nutriție. Spuneam că pentru partide scurte până în 30%, poți să te duci chiar și 20%, este suficient pentru partide de 12-24 de ore. Ei bine, acest procent crește și este foarte recomandat să crească tot mai mult, putând ajunge până la un procent de 50%, dacă vreți, pentru boilers-uri pentru partide mai lungi. Acolo unde nutriția cu adevărat este cea mai importantă. Bun, hai să vedem câteva exemple acum de ingrediente de nutriție. Aici avem, în primul rând, ceea ce vă recomand, pentru că este o sursă naturală, dacă putem spune, de aminoacizi esențiale pe care peștele caută, pe care corpul nu poate să îi reproducă, și aici mă refer la făina de pește. Există situații în care chiar nu putem să folosim făina de pește pentru că avem diferite alte tipuri de pești, și aici mă refer la somn sau somn pitic. Însă făina de pește, după mine, este un ingredient care nu ar trebui să lipsească din nicio nadă, și asta v-am mai spus-o de nenumărate ori și o să o repet până la infinit, dacă vreți. Făina de pește, ce fel de făină de pește? Cea mai bună, cea mai calitativă, se spune că este făina de pește T94, și asta datorită faptului că ea are și un procent foarte mare de proteină, undeva la 70%, dar în schimb are și un procent de solubilitate undeva în 20-30%. Deci, pe lângă faptul că este o sursă destul de bună de proteină, are și o solubilitate mică în apă, ceea ce înseamnă că transmite și stimul peștilor. Alte făinuri de pește, există nenumărate tipuri de făinuri de pește. Unele care sunt mai grase, mai bogate, mai uleoase, altele mai sărace în ulei, în acizi grași. Feriți-vă cât puteți de mult ulei pe ape mai reci, sau dacă puteți să-l evitați complet. Este mai benefic, sau făinurile mai bogate în ulei sunt mai benefice pe apă mai caldă, cum ar fi făina de somon. Făină de sardine și anșoa, făină de herring, caperlan, făină de pește alb, foarte, foarte multe tipuri de făinuri de pește. Să nu uităm și făinurile de crustacee, făina de squid, făina de krill. Aici vreau să fac o remarcă, mai ales pentru cei aflați la început de drum.
Făina de krill are o densitate foarte, foarte mică și asta se datorează faptului că conține carapacea de krill, iar adăugând o cantitate foarte mare de făină de krill, boilersurile pot deveni flotante. Vă recomand o cantitate de 100 de grame pentru a nu avea astfel de probleme. Bun, pe lângă făinurile de pește, ce aflați la început de drum? Dacă aveți o preferință, folosiți un tip de făină de pește, este suficient pentru a fi siguri că aveți o bază bună, nutritivă. Ce tip de făină de pește? Fiecare după preferințele pe care le aveți. Când o să ajungem la ingrediente de nutriție, o să dezbatem mult mai detaliat toate aceste aspecte. Bun, hai să mergem mai departe. Alt exemplu de ingrediente nutritive. E bine, făina de alune tigrate, făina de arahide, intră cam în aceeași categorie. Ele sunt, la rândul lor, o sursă foarte bună de proteină, o proteină vegetală, să-i spunem. Sunt bogate în destul de grase, uleoase, oferă energie destul de rapidă peștilor. Tocmai de aceea sunt mult mai indicate să le folosim pe timp de apă mai caldă. Se poate combina foarte bine, chiar este o combinație bună, făina de alune tigrate sau arahide cu făina de pește. Chiar am un mix sau o rețetă, mi se pare, postată pe canal cu această combinație. Apoi, o altă sursă de ingrediente de legătură ar fi proteinele lactice. Și aici, proteina lactică, deși este destul de scumpă, este o proteină lactică foarte bună, însă pentru partidele lungi nu prea este sau nu are rost să ne ducem sau să cheltuim atâția bani, însă vreau să o amintesc pentru că este o sursă foarte bună și aici mă refer la cazeina. Cazeina care, deși ea este foarte scumpă, e bine, acasă noi o putem obține foarte, foarte ușor. Cum o să obținem? Ne-am propus de mult să fac un videoclip cu așa ceva. Probabil că o să urmeze anul acesta pe canal, cândva, nu știu exact când. Cazeina este o sursă de proteină care se eliberează lent în organismul peștilor. Menține oarecum interesul mult mai bun a peștilor asupra nadii. Cam astea 3 ingrediente. Făina de soia, dar că am inclus-o în ingredient de legătură, este și ea o sursă foarte bună de proteină. Bun, hai să mai revenim puțin la întrebări. Deci, făina de Robin Red, unde o putem cataloga și cât de importantă este? Făina de Robin Red oferă, în primul rând, sau Robin Redul oferă, în primul rând, atracție prin gust. Robin Red nu are solubilitate. Practic, nu transmite semnale în apă precum o face laptele praf, precum o face făina de pește predigerată, precum o fac extractele și așa mai departe. Odată ce peștele mănâncă o nadă cu un mix care are Robin Red,
gustul oferit de către acest ingredient, oferit de paprika până la urmă, pentru că asta este baza, acest gust face ca peștele să fie mult mai interesat de către acel mix. L-am putea îngloba deci într-un mix într-un ingredient de atracție, doar că mai degrabă eu l-aș ca rol într-un mix l-aș pune în categoria nutriție. Pentru că nu oferă o atracție directă, ci oarecum o atracție indirectă. Peștele devine interesat, însă după ce are contact cu mixul nostru, după ce a luat prima gustare, să zic, cu prima înghițitură. Și asta pentru că Robin Red-ul nu transmite semnale în apă. Bun. Deci făina de pește predigerată este pentru atracție și făina de pește normală este nutritivă. Da, în mare parte exact așa este. După cum spuneam, făina de pește predigerată oferă în primul și în primul rând atracție. Ea oferă și nutriție, însă baza ei principală este atracția. Sau în structura pe care am făcut-o, pe care am creat-o, făina de pește predigerată, datorită solubilității ei, o trecem ca ingredient de atracție. Iar făina de pește normală, bineînțeles, este ca și ingredient de nutriție. Ce părere ai despre făinurile din carne? Da, făinile din carne sunt o sursă foarte bună de proteină, însă este o proteină destul de grea, aș spune eu. Se pot folosi, eu am mai încercat să le folosesc în mixuri, însă răspunsul peștelui nu poți să zici că este unul foarte, foarte bun. Sunt oarecum făinuri mai grele, după cum și numele, carne este un cuvânt mai greu. Digestia este mai grea, au roluri total diferite. Bun. Ce aș mai putea să spun despre făinile de carne, tot îmi veni în minte, le-aș îngloba mai degrabă într-un mix pe termen lung, acolo l-aș introduce, adică pentru un mix de boilers, pentru partide mai lungi, acolo l-aș introduce, dar în rest nu prea m-aș duce pe aceste făinuri. Bun. La confecționarea boilersurilor solubile pentru cocă poți folosi laptele condensat? Sigur că da, poți să-l folosești absolut. 50-100 de mililitri poți să adaugi fără nicio problemă. Atât pentru boilersuri solubile cât și pentru boilersuri tari. Bun. Mulțumesc frumos pentru răspuns. Am fost plecat pe Ebro de nenumărate ori și am avut foarte bune rezultate doar la peleți de Robin Red. La noi în țară, pe lacul Bediu, am avut aceeași situație. Da, peleții de Robin Red, acum nu știu ce tip de peleți de Robin Red sunt sau de unde sunt cumpărați. De obicei, cei de la Coppens conțin, sau se spune că ar conține și ceva făină de krill. Acum nu știu în mare măsură sau ce cantitate de Robin Red conține.
Până la urmă și Robin Red-ul ăsta, baza, după cum vă spuneam, este paprika, doar că este, pe lângă această paprică, mai conține și alte condimente, să zic, alte mici ingrediente care îl diferențiază puțin. Ce conține cu exactitate, sincer să vă spun, doar cei de la Heights, cei care îl produc, știu exact. Mulțumesc frumos pentru răspuns. Cu mare drag. Bun. Da. Cam asta ar fi despre ingredientele de nutriție. După cum spuneam, în partide scurte, nu vă bateți capul cu multe făinuri sau tipuri de făinuri de pește sau o cantitate mare de proteină, pentru că acolo atracția este importantă, iar în partidele lungi, acolo nutriția este și ea importantă. Da, sunt pereți de la Heights. Sincer să spun, nu știu, nu i-am folosit. Înseamnă că probabil conține o cantitate de Robin Red. Bun, hai să trecem mai departe atunci, dacă nu mai există și alte întrebări. Să vedem următoarea categorie și mai exact ingredientele de nutriție. Înainte să mergem mai departe, o distribuire a live-ului, o apreciere, m-ar fi de mare ajutor din partea voastră. Da, uite un alt comentariu. Robin Red, care nu mai e același, a rămas doar numele. Da, Claudiu, așa este. Din păcate, nu doar pescarii care preferă să-și cumpere nada se confruntă cu această problemă și noi care preferăm să ne facem acasă singur nada, ne confruntăm cu aceeași problemă și mai exact calitatea care de la o zi la alta este tot mai slabă. Vorbeam chiar și pe grup despre Robin Red, doar că eu spuneam și despre acest extract, dacă vreți să-i spunem, sau această pudră de belacean pe care eu o folosesc în rețeta mea de boilers, că costul ei a devenit unul extrem de mare, un cost care mă face să ajung să-mi fac eu singur această pudră. În același timp, aceeași problemă este și cu Robin Red-ul. Chiar dacă nu poți să afli rețeta exactă a Robin Red-ului, poți să jonglezi cu anumite condimente, pornind de la paprika și să-ți creezi tu o rețetă dacă ești fan Robin Red și să ai aceleași avantaje sau aceleași rezultate pe baltă, doar că cu costuri mult, mult mai mici. Bun. Din punctul meu de vedere, e doar o chestiune comercială și eu sunt de aceeași părere. Nu sunt fan de Robin Red, prefer să folosesc simpla paprika. Pe lângă ea, alte 2-3 condimente, cred că este suficient. Mai mult de atât, nu sunt fan sau nu țin neapărat ca birele mele să aibă culoarea aia roșie, pentru că nu contează, nu cred că îmi oferă acea culoare roșie, îmi oferă un avantaj. Laptele condensat, dacă se folosește în boilers, se poate folosi și în nadă. Se poate folosi laptele condensat începând de la Crumbite, mix pentru method feeder, boilers-uri, umectare nadă pentru spomb, unde vreți. Puteți să-l folosiți turnat în spomb și dat în apă. Deci
oriunde se poate folosi. Da. Este o atracție foarte bună în apă, oferă un gust dulceag, să zic, mai ales pentru cei interesați de cantitate, vi-l recomand. Bun, hai să trecem la ultima categorie de ingrediente și mai exact ingrediente de textură. Să vedem ce sunt aceste ingrediente și ce rol au aceste ingrediente în boilesuri. Ei bine, ingredientele de textură ne ajută într-un mix ca să elibereze solubilele, adică să fie atracția noastră mai rapidă. Cum mai exact? Dacă avem o nadă sau un mix sau un boiles care are o granulație mai mare, ce se întâmplă? Apa pătrunde mult mai rapid în această nadă și ea se desface mult mai rapid, atrage mult mai repede. Aceeași chestie se întâmplă și într-un boiles. Apa pătrunde mult mai rapid în boiles, iar ingredientele solubile părăsesc boilesul și transmit semnale peștilor. Practic, cu cât granulația este mai mare, cu cât textura mixului este mai mare, cu atât și atracția oferită este mult mai mare. Sau un procent pe care putem să-l folosim la mixuri și aici, în funcție de tipul mixului pe care dorim să-l facem, mix pentru partide scurte sau mix pentru partide lungi. Mix pentru partide scurte putem să mergem până la 20% aproximativ ingrediente de textură, iar pentru partide mai lungi 10% este suficient, pentru că, după cum spuneam, acolo atracția nu este sau nu este cel mai important aspect al partidei noastre. Câteva exemple de ingrediente de textură. Eu o să vă dau un exemplu sau eu o să vă spun un ingredient pe care îl folosesc cu mare drag și asta pentru că, pe lângă faptul că oferă textură, este și o sursă de minerale și vitamine mixului, o sursă de fibre mixului, foarte ușor de digerat, și aici mă refer la făina grosieră de varec. Prețul ei nu este unul foarte, foarte mare, însă avantajele pe care le oferă această făină, eu spun că sunt nenumărate. Nu mă duc până la greu de înlocuit, pentru că orice se poate înlocui oricând, dar eu spun că oferă avantaje foarte, foarte mari raportat la prețul ei. Bun, mergând mai departe, alte ingrediente care oferă textură mixului ar fi fibrele vegetale. Acestea, pe lângă faptul că oferă textură mixului, adică ajută la desfacerea nadei, la pătrunderea apei în boiles, ajută și în digestie. Iar un al treilea ingredient ar fi semințele, și aici țin să subliniez, pentru că am văzut pe foarte multă lume că folosește
semințe măcinate și nu semințe întregi. De ce spun măcinate și nu semințe întregi? Pentru că semințele întregi sunt mult mai greu digerate de către pești. Am văzut pe multă lume că folosește chiar și cânepă, semințe de cânepă întregi în boilesuri. Practic aceste, hai să spunem, într-un boiles solubil, odată ce boilesul se desface, se eliberează, aceste semințe de cânepă, ele fiind inițial uscate, cele mai multe dintre ele se ridică în masa apei, deci nu îți oferă niciun beneficiu. Tocmai de aceea vă recomand să folosiți semințe măcinate. Chiar și făina de cânepă măcinată, mai grunjoasă, mei, eu știu, tot felul de semințe mici pentru păsărele măcinate se pot folosi pentru ca să creăm textura de care vorbeam pentru a spori atracția noastră. Un alt aspect pe care l-am văzut la foarte multă lume este folosirea coșii de ou. Da, coaja de ou este o sursă de calciu pentru pești, însă gândiți-vă la un anumit aspect, și anume cantități foarte mari de boilesuri date în apă care conțin coaja de ou pe care peștii le mănâncă. Multă lume a văzut că practic cofrajul cu ouă îl aruncă în malaxor și cojile de ou rămân bucăți destul de mari întregi. Ei bine, crapul nu poate să digere aceste coși de ou, iar în tractul intestinal, în digestie, aceste coși de ou pot provoca răni peștilor. Așa că dacă tot vreți să le folosiți, ceea ce vă recomand să le măcinați foarte, foarte, foarte fin. Bun. În mare, cam asta ar fi despre ingredientele de textură. Cum spuneam, rolul lor principal este de a ajuta transmiterea în apă a atracției a ingredientelor solubile. Schimbul dintre solubilitatea mixului și apă. Cu cât textura este mai mare, cu cât granulația mixului este mai mare, cu atât apa pătrunde mai repede și schimbul se face mult mai rapid. Bun. Cum ai zis că se numește făina de textură? Nu am înțeles. Cea pe care o folosesc cel mai des. Făina de varec. Făina de varec. Da. Aici putem adăuga chiar și CLO sau binecunoscutul CLO, care și el oferă textură mixului. Bun, o întrebare din partea lui Claudiu. Mă întrebam, textura e așa de importantă dacă pescuim la 24 de ore, dacă bila se desface și nu are atracție, care se obține din partea lichidă, ce se sare să stea pe fund apei o bilă care să desface. Păi, da, Claudia, aici ai punctat foarte, foarte bine. Spuneam că la ingredientele de atracție spuneam că sunt a doua categorie, cea mai importantă dintr-un mix, indiferent ce tip de mix este. Method feeder pentru boilers sau un mix creat pentru groombite. Ingredientele de atracție sau solubilitatea ne dictează sau ne transmite în apă
semnale de hrană peștilor. Partea lichidă, bineînțeles, este prima care transmite aceste semnale, urmată apoi de semnalele din ingrediente. Însă despre partea lichidă o să vorbim mult mai detaliat într-un alt live. Și da, după cum spuneai și tu, baza principală este atracția oferită de partea lichidă, atracția oferită de mix, însă nu trebuie să neglijăm nici această textură, aș spune eu, pentru că oarecum dictează și ea atracția boilers-ului. Hai să dăm un exemplu. Dacă folosim 100 de ml de un lichid nutritiv, 100 de grame de o făină predigerată, o să vedem că mixul o să aibă un comportament diferit dacă includem ingrediente de textură în mix sau dacă aceste ingrediente nu o să fie prezente absolut deloc. Deci, absolut, partea lichidă își are rolul ei, ingredientele de atracție își au rolul ei, dar și părerea mea că și textura își are rolul ei. Aici, bineînțeles, în funcție de mixul pe care tu vrei să-l faci. Da, bun. Am ajuns la 1:22, nu credeam că o să dureze live-ul chiar așa de mult, dar ne-am întins cu vorba ca de fiecare dată. Bun, în mare, cam asta vreau să spun despre structura unui mix sau ingredientele din structura unui mix. Se pot povesti mult mai multe. O să intrăm mai în detaliu, începând cu live-ul următor, pe fiecare categorie în parte. O să vorbim și de partea lichidă, o să vorbim și despre mixuri de atracție, o să vorbim și despre mixuri de nutriție, o să vorbim și despre mixuri de apă rece sau mixuri de apă caldă. Și asta cât mai detaliat, pentru că este foarte greu să cuprinzi într-un singur live toate aceste aspecte. Însă până în primăvară sper să reușim să trecem peste toate aceste puncte și să le detaliem. Salutare, Răzvan, noapte bună și ție! Ei bine, următorul live duminica viitoare, unde îmi propun să vorbim despre ingredientele de legătură și să le explicăm, să intrăm mult mai mult în detaliu. Daniel Leoniță, mulțumesc frumos, abia aștept următorul live, multă sănătate. Bun, mulțumesc tuturor pentru prezență, pentru timpul acordat și cei care doriți să susțineți acest canal, să deveniți membri, în descrierea fiecărui videoclip găsiți link de abonare. Sunt mai multe tipuri de abonamente și puteți alegeți orice tip de abonament, iar pentru cei care doriți să aderați și la statutul pentru cei care doriți să intrați și în grupul de WhatsApp, unde chiar dezbatem destul de multe lucruri, începând cu abonamentul de veteran, puteți face acest lucru. Vă mulțumesc încă o dată. Vă aștept săptămâna viitoare pentru a dezbate, după cum v-am spus, ingredientele de legătură. Vă salut, noapte bună tuturor și fire întinse!